Cum ați abordat acest rol? Bine, l-am abordat cu mult entuziasm, pentru că venea după o destul de îndelungată perioadă în care nu prea avusesem de-a face cu cinematografia și pentru că rolul era foarte frumos, îmi plăcea foarte mult, era un rol foarte ofertant. Care a fost cea mai dificilă secvență? Au fost destule, au fost secvențe dificile, dar nu aș putea să mă duc aminte acum care a fost cea mai dificilă. Sunt condiții dificile. Noi, cinematografia română, nu beneficiază de condiții superbe de muncă și totdeauna ne izbim de fel de impedimente. Nu, a fost în general, s-a lucrat bine. Am avut norocul să dau peste o echipă de tineri, o echipă entuziastă, o echipă competentă, de copii care și-au făcut datoria cu bunăvoință, cu bucurie chiar, și am fost foarte fericit că am avut de-a face cu ei. Și cu Ion Iliescu cum v-ați împăcat? Mai știți ce bancuri v-a spus la filmare? N-a spus niciun banc, noi n-avea timp de film, era venit strict pentru timpul filmării. Noi, echipa, am fost înainte acolo pregătit, locul de filmare, camerele toate armate, toată figurația îmbrăcată, s-a făcut repetiție în lipsa dânsului cu noi, cu toți, și când a venit el, am filmat și cu asta gata. Repede, fără nicio problemă. Da, el a avut la început, pe bună dreptate, niște obiecții. Ne-a spus că, dom'le, nu eu am reînființat ordinele și medaliile, ci Constantinescu, președintele care a urmat după mine. Și eu i-am spus, stați, dom'le, puțin, că nu e vorba de un film documentar care să respecte adevărul istoric, e vorba de un film de ficțiune și dumneavoastră sunteți un președinte care dă niște decorații și cu asta gata. Și atunci a acceptat și n-a mai fost o problemă. Cu ce regizor român mai doriți să lucrați din Noul Val? Păi cu toți aș vrea să lucrez, adică mi-ar place să lucrez cu ei, numai că nenorocirea face că ei sunt în valul nou și eu sunt în valul vechi care se duce, și roluri pentru cei care fac parte din valul vechi nu prea apare în film. Rolurile importante sunt rolurile celor tineri și e normal să fie așa. Nu am niciun fel de frustrare din punctul ăsta de vedere. Am un imens noroc am avut cu un rol care să fie de vârsta mea, principal, și atât de bun cum a fost Ion ăsta din medalia de onoare. Așa că mi-aș dori să lucrez cu toți și, în general, am răspuns la solicitările lor, chiar și în roluri mici, pentru că îmi face plăcere să lucrez în film, în general. V-ați întors în forță, oricum. Cum m-am întors? În forță. A, da, forță. M-am întors în puterile mele, dar n-am făcut nimic de forță. Mi-a plăcut foarte mult să joc, m-am fost așa ca o baie, m-am lăfăit în rolul ăsta, mi-a plăcut îmi plăcea ce am de făcut, știi? Și m-am simțit foarte bine. Și Nețel, Călin, m-am înțeles perfect cu el, și cu Liviu Marghidan, operatorul și producătorul filmului, niște oameni absolut minunați. A fost o plăcere să lucrez cu ei, realmente le păstrez o recunoștință și o amintire extrem de caldă și de plăcută. Cu ce experiență ați vrea să rămână publicul după vizionarea medaliei de onoare? Experiența asta, că se pot face greșeli din dragoste, din prea multă dragoste, de dragoste paternă, vreau să zic, că e bine să nu-ți faci prea multe iluzii, pentru că deziluziile sunt îngrozitoare, și că dacă poți să te străduiești să-l înțelegi și pe cel de lângă tine, atunci viața este mai ușoară.